Te salut pe canalul meu, unde într-un fel sau altul, totul ține de Cluj. Undeva pe internet am citit că mai mult de 10% din populația României s-ar muta în inima Ardealului, aici la Cluj. De ce? Acela poate fi o altă temă. Acum însă să ne uităm la câteva motive din cauza cărora orașul Comoară nu e pentru oricine. Da, poate nici pentru tine nu e o alegere bună ca un oraș unde să locuiești. Pe baza unei cercetări din 2019, Cluj-Napoca a fost cel mai poluat oraș din România, trecând și capitala. Deci, calitatea aerului e cam slab pe la noi, desigur, din cauza traficului infernal. Acesta nu e bine în primul rând persoanelor care au anumite probleme respiratorii, dar desigur, nici pentru cei sănătoși, care cu timpul se pot îmbolnăvi. Cercetările spun că este cel mai scump oraș din Transilvania și că în anumite domenii depășește chiar și prețurile din capitală. Era un timp când pe străzile Clujului circulau mai puțini oameni și nici mijlocele de transport nu erau așa de pline. Nu doar vara, chiar și toamna, când centrele universitare își deschideau porțile. Mai de mult, nici traficul nu era așa mare. Acum poți să dai de familii care au și 3-4 mașini. Deci, dacă ești o persoană mai închisă sau pur și simplu nu prea îți place mulțimea, Clujul nu este orașul tău. Ca și în cazul aglomerației, putem să spunem că orașul Comoară, mai de mult, era mult mai calm și liniștea nu era conturbată, mai ales noaptea, de zgomotul unui festival sau de anumiți străini mai ciudați, care veneau să viziteze un oarecare festival. Cineva mi-a spus că la Cluj doar acela nu lucrează cine nu vrea. Poate că este adevărat, deoarece se zice că orașul nostru are cea mai mică rată de șomaj chiar din toată Europa. Nu prea cred, dar bine. Totuși, eu la nimeni nu-i recomand să locuiască la Cluj din cauza unui job, fiindcă, deși este un oraș cu bani, sunt multe locuri de muncă cu un salar foarte nașpa față de alte orașe mari. Eu personal nu sunt mulțumit de joburile ce se oferă la Cluj. Cei din fostul regat spun că noi ardelienii suntem mai calmi și nu ne grăbim. Cu acesta chiar sunt de acord. Se poate observa acest lucru la Cluj. Curge timpul, mai lent și mai confortabil aici față de București. Pare că ai timp să iei o pauză, să tragi aer mai adânc în piept. Așa că dacă ești o persoană mai hiperactivă, deși în orașul Comoară nu o să te plictisești, dar poate că o să ai o senzație că timpul trece mai încet, iar calmul oamenilor te va irita. Poate că te-ai gândit să începi o afacere aici în orașul Comoară, fiind o localitate bogată, de unde totuși nu lipsește nici sărăcia, din păcate. Mulți încearcă. Și eu am cunoștințe care au încercat, de exemplu, în domeniul patiseriei. Chiar a și dispărut de pe piață. Poate că ești peștele cel mare în satul, orășelul tău, unde e și normal, fiind concurența mică, dar la Cluj, în orice domeniu a pieței, sunt o grămadă și doar la puțin li se dă să devină cineva chiar mare. You were a big fish in a small pond, but this here is the ocean. Atât a fost pentru astăzi. Like, comment, abonează-te, iar dacă ai avea nevoie de fotograf de nuntă, scrie-mi liniștit. Város Kolozsvár, én ott lakom a Szamosnál, jöjj hát miért haboznál, angyalkám gyere már.